Sunt Crina Penteliciuc și asculți Mind the Training, un podcast în care eu mă străduiesc să îți aduc informații interesante și valoroase pe care să le folosești în viața personală și profesională ca să-ți fie ție mai bine. AI e inteligența artificială, e pe toate drumurile, știm cu toții despre ChatGPT, unii dintre noi îl folosim, unii dintre noi îl folosim foarte des, putem să aflăm lucruri, putem pune niște întrebări acolo care să ne ajute să ne deschidem orizonturile, să căutăm idei și așa mai departe. Astăzi am luat lângă mine un invitat, Marius Lupu, un om care a lucrat în organizații tehnologice și de software mai bine de 20 de ani. El acum a făcut shift-ul în zona organizațională unde sprijină dezvoltarea de produse și dezvoltarea de organizații. El vorbește despre transformare și în suportul pe care îl acordă organizațiilor și produselor să se transforme. L-am luat alături de mine să discutăm despre ce se întâmplă cu partea asta de AI, mai ales în zona organizațională. Ce se întâmplă cu relațiile de muncă, ce se întâmplă cu oamenii, supraviețuim acestui val de ce vine peste noi așa ca un tsunami. Și am avut o discuție destul de interesantă cu Marius. Noi am vorbit despre foarte, foarte multe lucruri. Am încercat să o reducem într-un fel în care să poată fi urmăribil, că noi am vorbit vreo 2 ore și, dacă nu mă înșel. Și am vorbit despre o grămadă de chestii. Am vorbit despre evoluția noastră ca civilizație, am vorbit despre cultura organizațională și impactul motoarelor acestea de căutare, de generare, AI bots. Am vorbit și despre remote work și ce se întâmplă în zona aia. Ne-am uitat la rezistența la schimbare, care este un lucru care tot apare în partea aceasta de învățare, în care și eu și Marius ne scăldăm apele în care lucrăm. Am vorbit și despre leadership, am vorbit și despre clase sociale în funcție de abilitatea de abstractizare a fiecăruia. Am avut o discuție despre multe lucruri care au dus împreună în zona aceasta de aici și din care sper să vă luați multe lucruri interesante. Spor la privit! Multe din joburile pe care le avem acum în piața muncii se bazează pe alăturarea informației, construirea de contexte din informații care deja există. Și dacă nu ne-am pus problema până acum, odată cu sistemele astea de tip GPT și în particular ChatGPT, dar nu mă refer doar la el, mă refer la Bing, mă refer la Google Bard, mă refer la varii implementări, reușim să realizăm că o mare parte din joburile pe care le facem sunt joburi care procesează informația și nu aduc nimic creativ. Problema asta, dacă o soluăm și să înțelegem fenomenul transformării digitale și trecerea către o lume în care inteligența artificială, sub orice formă sau nivel de dezvoltare este ea, face parte din viața noastră cotidiană, trebuie să facem analogii cu revoluțiile care s-au întâmplat până acum. Și cea mai aproape de noi este revoluția industrială. În momentul în care mașinile, prin automatizare, au preluat munca făcută de oameni manual și au început să o facă și mai repede și mai precis. Exact același fenomen se întâmplă acum, pentru că aceste sisteme au o capacitate de procesare, au resurse de procesare mult superioare unui creier uman. Și nu mă refer în general la creierul uman, ci mă refer doar la motorul care prelucrează informația, asimilează, dezvoltă concepte, stochează informația respectivă, deci diversele tipuri de memorie, și motorul lingvistic pentru exprimare, pentru integrare de informații și comunicarea ei mai departe. Deci, din punctul ăsta de vedere, nivelul de putere de procesare la sistemele astea este mult superior celui pe care îl au oamenii și accesul la informații este vast. Adică nouă ne-ar trebui, de exemplu, să prelucrăm concepte pe care le aruncăm către ChatGPT, consultând Enciclopedia Britannica și colecția Larousse și toate sursele de informații pe care le avem și ne va lua o grămadă de timp. Unor astfel de sisteme le va lua foarte puțin timp. Bottom line este, revenind, tind să cred că amenințarea este reală, ca o parte din joburi, chiar o mare parte din joburi, să devină
susceptibile de a fi făcute printr-un sistem automat de tip GPT pe care îl avem acum. Dar asta n-ar trebui să ne sperie. Odată pentru că lucrurile astea s-au mai întâmplat în istorie și odată cu revoluțiile astea, cu transformările radicale, se întâmplă o reașezare a societății. Nu s-a terminat lumea după niciuna din ele. Și în al doilea rând ar trebui să ne dea nouă o temă de gândire, pentru că reflectă slăbiciuni în sistemele pe care umanitatea le dezvoltă. Faptul că majoritatea joburilor pe care le avem acum sunt niște joburi care prelucrează informația, nu aduc nimic creativ și o parte dintre ele, și e o discuție în sine aia, o parte dintre ele nici nu aduc suficient de multă valoare, că avem fenomenul ăla în care munca ocupă tot timpul și dacă cineva este angajat într-un anume rol, fie că îi se dă, fie că nu îi se dă de treabă, își va găsi ceva de treabă, pentru că sistemul îi cere să demonstreze că e harnic, altfel nu promovează și nu primește salariu. Și munca respectivă va umple timpul, se va face ceva, va justifica utilitatea punctuală, dar probabil că o valoare pentru companie sau pentru o entitate mai mare nu va putea să demonstreze. Deci e un moment foarte bun de reflexie asupra cum funcționează sistemele umane economice, în primul rând, care produc sau nu produc valoare prin joburile pe care le fac. Eu am două chestii de spus aici. Dimineața când veneam la birou, ascultam la radio, ghiși despre ce se discuta, Marius. Exact despre inteligența artificială. Pam, pam. Și spuneau ei acolo că ChatGPT sau un fel de bot din ăsta care răspunde la întrebări a creat niște rețete de mâncare care au uimit șefii. Ceva cu, stai să-mi aduc aminte, pentru vegani, ceva sfeclă prăjită cu nu știu ce și adică a avut și o doză de creativitate. Din ce am înțeles eu, temerea este, din discuții pe care am mai avut cu diversi oameni, că aceste sisteme de AI au abilitatea și puterea de a se învăța singure lucruri. Și de aici intervine problema. Tu mă vei contrazice, poate ești mai înfipt în subiect, dar abilitatea asta, inteligența artificială are abilitatea de a se învăța singură și până unde? Păi, tocmai asta e esența machine learning. Dezvoltarea de către sisteme care nu sunt predicative, adică nu le se spune dinainte cum să reacționeze într-o anumită situație, ci... singură. Da, au un sistem din ăsta de învățare. În spate, în general, este un knowledge graph imens, la fel ca la Google Search. Și acel knowledge graph are o grămadă de parametri. Vedeți că majoritatea discuțiilor care se întâmplă acum despre sistemele astea de tip GPT spun câți parametri au în spate și cu cât numărul de parametri este mai mare, cu atât se poate face mai mult fine-tuning la sistem ca să răspundă la cerințe mai bine. Deci ele sunt construite să învețe. Problema pe care cred că o vedem ușor exagerat este cea a creativității. Mi-a plăcut, la momentul de față citesc destul de mult din Ben Goertzel și mi se pare un individ care e conectat atât pe subiectele de inteligență artificială, că lucrează din anii 70, sfârșitul anilor 70 la asta, dar este un om capabil să înțeleagă și psihologie și filozofie și le pune cap la cap într-un mod foarte, foarte fain. Și l-am urmărit într-un interviu în care zicea următorul lucru. Un motor din ăsta, de exemplu, care a fost construit pentru a genera muzică, exact pe aceleași tehnologii ca și ChatGPT, dar făcut specializat pentru muzică. Zice, dacă ar fi antrenat cu un corpus de date, însemnând muzica creată de oameni până în anul 1900, și după aia îi s-ar cere să combine muzica clerică occidentală cu poliritmurile africane, ar ieși probabil un fel de Mozart cu beat de reggae, dar n-are și jazz. Okay. Pentru că în modul în care oamenii prelucrează informația și reușesc această demonstrație de creativitate, pe care noi o înțelegem așa în sensul creativității umane, presupune mult mai multe procese cognitive decât cele pe care le implementează la momentul de față large language models.
Deci noi spuneam de astea că ele prelucrează informații și o comunică într-o formă de limbaj natural. Există, pentru creativitate, este nevoie de procese care să abstractizeze noțiunile respective, să le distileze, să poată să facă analogii, să poată să demonstreze fenomene de inducții, deducții și abducție. Deci vorbim de un complex de motoare care trebuie puse cap la cap astfel încât creativitatea respectivă să ajungă la un alt nivel. Deci, eu nu cred că cu tehnologiile actuale nivelul de creativitate care a fost arătat de către umanitate până acum poate fi atins. În mod pragmatic nu poate fi atins, chiar dacă numărul ăla de parametri este crescut cât se poate de tare. El este impresionant din cauza faptului că poate pune o grămadă de informații care nouă nu ne sunt la fingertips, la vârfurile degetelor, traducerea ad literam a expresiei, care nu ne sunt la îndemână pentru că avem o capacitate limitată de a ține minte informații în memoria de lucru a unui creier uman. De-aia e posibil că dacă iei toate metodele de a găti un preparat și toate ingredientele posibile și le amesteci în diverse feluri, s-ar putea să-ți iasă niște chestii la care zici, wow, nu m-am gândit la asta. Dar nu m-am gândit la asta nu pentru că este o chestie absolut nouă pe un tipar nou, ci este un tipar existent în care elementele au fost schimbate. Și vreau să mai zic un singur lucru legat de subiectul ăsta cu creativitate. Poate să atingem un pic și dimensiunea respectivă. Toată percepția noastră asupra fenomenului ăstuia este una extraordinar de subiectivă, așa cum este în general percepția oamenilor, a indivizilor, în legătură cu realitatea. Avem biasuri cognitive, avem tot felul de tipare, de scurtcircuitări în gândire care ne ajută să funcționăm ca oameni într-o societate normală, dar care deseori ne grăbesc către o concluzie fără să o judecăm în ansamblu. Dacă vorbim de creativitate în particular, aici să mai adaug un factor de subiectivitate. Nu este doar procesul de creație, este și procesul de recunoaștere. The beauty is in the eye of the beholder. Orice formă de artă va fi evaluată prin perspectiva privitorului. Și atunci, dacă noi așteptăm de la niște mașini să dea dovadă de creativitate, asta o facem și în baza faptului că noi vom evalua gradul de creativitate respectiv. Și, din nou, dacă ne referim la exercițiile anterioare, de fiecare dată când a apărut un curent nou, ce au făcut oamenii? L-au respins, da? L-au blamat, l-au exorcizat, au făcut orice cu el, până când curentul respectiv nu a prins suficientă masă, suficientă tracțiune, astfel încât să se impună. Da? Ne aducem aminte, anii 50, rock and roll. Atât. Ok, deci nu vreau că așa am zis tot. Mie îmi place să compar teama asta a oamenilor de a folosi AI sau de a discuta despre AI cu trimit scrisoarea prin poștă, scriu scrisoarea, pun plic, o trimit la poștă, aștept răspuns, îmi vine peste o săptămână sau două, versus să scriu pe e-mail. Da? E o unealtă pe care eu o pot folosi ca să îmi îmbunătățesc niște lucruri. Teama oamenilor vine din zona în care există o independență pe care ar avea o AI și astfel ar putea să decide pentru noi. Și aș face referire la un articol pe care l-a scris Harari pe 23 aprilie, adică acum recent, în care zicea că temerea lui este că nu vom supraviețui AI. Nu vom supraviețui AI tocmai pentru că nu suntem pregătiți să primim acest AI într-un fel în care să ne asigurăm că AI nu decide pentru noi, ci că noi îl folosim pe AI să decidem pentru noi. Și mai adaug aici un exemplu apropo de impactul pe care poate să-l aibă implementarea AI într-un mod defectuos asupra, poate, a gândirii critice pe care o avem noi ca oameni. De exemplu, am auzit sau citit cazuri în care, la nivel medical, de exemplu, cu ajutorul AI s-a putut identifica, s-a putut diagnostica ceva mult mai bine decât doar cu un medic. Și asta poate duce, și acum întrebare către tine, la mai avem gândire critică sau nu mai avem gândire critică? Gândesc într-un fel, simt nevoia să mă duc să mă verific cu un AI sau pot să fiu de sine stătător
și să-mi duc la îndeplinire ce am de îndeplinit. Supraviețuim sau nu supraviețuim? Și după aia intrăm în mediul organizațional ca să vedem ce e acolo. Din nou, ai deschis o problematică foarte vastă. Sunt o mulțime de subiecte care rezultă din întrebarea ta. Aș disemina în primul rând între genurile de pericol pe care le poate pune o astfel de tehnologie pentru oameni. Și aș zice că există cel puțin două. Unul dintre ele este dacă tehnologia, așa cum este ea la momentul prezent și cu dezvoltările ulterioare, dar imediate pe care le poate avea, cade în mâinile unor oameni rău intenționați, clar putem să ajungem la situații neplăcute pentru întreaga umanitate. Și aici nu facem decât să ne gândim la acte de terorism, de exemplu. Da? Sau poate chiar mai aproape de noi războiul care se desfășoară de mai bine de un an în Ucraina. În contextele respective, probabil cu astfel de tehnologii poate fi folosită foarte malițios și în final să ducă la rezultate dezastruoase. Dând cazul respectiv la o parte și presupunând că tehnologia rămâne în mâinile oamenilor bine intenționați sau că există bucle de control, cum sunt cele din sistemele democratice, așa proaste cum sunt ele, dar totuși există, bucle de control prin care cei care dețin tehnologia respectivă nu sunt lăsați să facă absolut ce vor cu ea. Deci considerăm contextul ăsta al unei lumi civilizate. Aici, din nou, cred că exagerăm pericolele pe care le poate pune tehnologia curentă. Repet, fără altfel de motoare care să complementeze motorul ăsta de gestionare a informației și comunicarea lui prin limbaj verbal. În cazul respectiv, eu nu cred că, în primul rând, sistemele respective, chiar dacă au bucle de feedback pentru motive de învățare, ele nu au bucle de feedback care să fie la nivelul dezvoltării unui self-awareness, dezvoltării unor nivele de inteligență care să cuprindă, și nu există în limba română, în engleză este consciousness, în română nu există echivalentul conștiență, există starea de a fi conștient, dar n-am reușit să-l traduc într-un cuvânt mai bun, așa că o să zic consciousness în continuare. La sistemele de tipul ăsta nu există așa ceva, nu există bucle respective. Mai mult de atât, noi ne temem, din nou, noi de fapt ne temem de noi. Mie mi-a plăcut extraordinar de mult Westworld ca serial, pentru că este exact o metaforă a imaginii umanității, imaginea pe care și-o creează umanitatea despre sine și în final, rafinând și punând doar chestiile pe care noi le vedem faine la noi, ne dăm seama că creăm o imagine ideală și că în realitate noi suntem mult mai aiurea, mult mai răi, mult mai meschini, mult mai tribali, aș zice, decât imaginea pe care noi o avem despre noi înșine. Cumva se întâmplă și aici același fenomen. Deci noi ne temem că AI ne va face lucruri pe care noi le-am face dacă am fi în locul lui. Dar la momentul de față, cum ziceam, tehnologia nu arată că sistemul respectiv ar putea avea bucle de control care există în cadrul inteligenței umane. Și doi, mai este o diferență fundamentală. Inteligența artificială, formele de inteligență artificială, premergătoare, precursoare, că vreau să întăresc ideea asta, că nu suntem încă în momentul în care vorbim de o inteligență artificială generalizată. Formele respective sunt decorporalizate. Pe lângă faptul că noi avem conștiință și avem o inteligență care prelucrează informația în diverse feluri, avem concepte, avem sentimente, avem toată bogăția minții umane, toate astea sunt produsele unui corp biologic și toate au fost dezvoltate în cadrul procesului evoluției speciilor și au apărut tocmai din necesitatea de a face specia respectivă să supraviețuiască mai ușor, mai bine, să înflorească, să se dezvolte mai departe. Deci majoritatea lucrurilor care se întâmplă în capul nostru se întâmplă ca un rezultat unui proces evolutiv care să facă acest corpul care este suportul minții, să supraviețuiască și să se reproducă. În cazul inteligenței artificiale, noi am
luat doar o componentă din inteligență și am încercat să o modelăm într-un sistem electronic, dar sistemul respectiv electronic nu are corp, nu are necesitatea de a se multiplica, nu are necesitatea de a domina lumea și alte intenții malițioase pe care, din nou, bănuiesc că noi, ca oameni, mai mult le proiectăm asupra unor astfel de sisteme decât ne uităm la ele că ar fi capabile de așa ceva. Deci, cumva, asta e perspectiva mea. Nu există încă buclele de reacții în sistemul respectiv care să conducă la crearea unor reacții de tipul da, vreau să domin lumea, aș vrea să scap de acești oameni. Deci nu există acolo. Și doi, cred că proiectăm și noi o grămadă de frici. Să ne uităm acum la noi, la firul ierbii, pentru că așa cum apariția internetului, a rețelelor sociale, a nebunilor asta au influențat relațiile dintre oameni, da, că se vorbește mult și despre influența asta în ce înseamnă relațiile umane, emoții, singurătatea care a apărut, apariția depresiei, burnout și așa mai departe, și aici va avea niște efecte în ce privește relațiile dintre oameni. Și la locul de muncă și în viața personală. Care crezi tu că ar fi lucrurile care ar fi nevoie să ne uităm, să fim un pic atenți acolo, să nu ne ducem? Noi, nu știu, nu m-am gândit încă atât de departe și poate ar fi bine să profit de momentul ăsta să fac o mică paranteză și să spun că tot ce am exprimat până acum și voi exprima de acum înainte sunt părerile mele personale. Nu sunt specialist în inteligență artificială, lucrez de peste 20 de ani în IT, dar n-am avut niciodată de a face cu tehnologiile astea, deci nu le cunosc în detaliu. Mă informez din ceea ce găsesc în media. În schimb, ce aș vrea să spun este că dacă cei care ascultă sunt sau nu sunt de acord cu punctul meu de vedere, rugămintea este să-l integreze. Pentru că ce vreau să fac este să exprim o părere care, pusă cap la cap cu părerile altora, va putea crea un orizont mai mare de dezbatere și de cunoaștere și ne va putea scoate din paradigma opiniilor lor fixe și radicale și imediate, în care, nu știu, de exemplu, afirmația dezvoltarea AI este bună sau nu, va primi un răspuns imediat. Pandemia ne-a demonstrat că, deși avem un nivel de literacy destul de scăzut în medii la nivelul planetei, toată lumea se pricepe la biochimie și la vaccine. Știi? Și au o părere despre cum funcționează și cât sunt de bune și cum ar trebui folosite. La fel, probabil se va întâmpla și cu AI, deși majoritatea oamenilor sunt complet ignoranți în subiectul ăsta. Eu mă aflu printre ei. Singura chestie pe care o predic acum este open your mind. Da? Deschide mintea întrebărilor și posibilităților care există. Dă la o parte, încearcă să dai la o parte tabuurile, încearcă să dai la o parte biasurile cognitive pe care le ai, încearcă să dai la o parte emoțiile, integrează informația asta și fă-ți o părere despre ce se întâmplă. Cred că e cumva, nu știu dacă poate cineva în lumea asta să spună dacă AI este bun sau nu. Probabil că sunt câțiva oameni la nivel de specialiști care studiază, înțeleg despre ce este vorba, dar dacă e să ne uităm la schimbare și la cum reacționăm la schimbare și să înțelegem care sunt potențialele pericole și potențialele avantaje ale schimbării, cred că acolo putem să lucrăm. Apropo de VUCA, da? Mediul VUCA în care trăim. Vrem, nu vrem, că nu-mi place AI-ul. Ok, perfect, minunat. Dar el tot vine. Da? Organizația mea lucrează foarte bine în acest fel, nu vreau să las să intre către noi aceste sisteme pentru că ne strică Feng Shui. Avem numărul potrivit de angajați, avem rezultatele productive care este partea cealaltă în mod potrivit, deci nu vrem. Nu se poate așa. Trebuie să te adaptezi la ce se întâmplă. Asta e realitatea, asta se întâmplă. Și da, există segmentul ăla de oameni care va respinge în primă fază. Vor exista early adopters, da? Oamenii care vor sări imediat pe instrumentele astea și le vor folosi. Și poate vom vedea efectele, că e de bine, că e de rău. Inclusiv eu am găsit niște un AI din ăsta care face PowerPoint-uri. I-am dat subiectul
23 de slide-uri mai departe, aveam despre ce să vorbesc. A trebuit să intervin pe aici, pe acolo, dar ce să vezi, lucrurile se întâmplă. Și atunci, eu mai compar acesta aici cu, dacă mai ții minte pe vremea noastră, Marius, când mergeam la bibliotecă, la BCU, să împrumutăm o carte, îmi ții minte sistemul? Trebuia să te duci la parter, erau niște sertare cu niște fișe, căutai fișa, dădeai fișa la doamna suia liftul la ea și ți aducea cartea. Nu mai faci așa acum. Te duci, ai introdus în sistem, raftul, cartea, ți-ai luat-o și ai plecat acasă. Da? Stăteam și câte 3 ore să aștept o carte când era sesiune. Da? Eu vine, într-un fel, să aducă niște beneficii, dar e posibil să aducă și niște lucruri de care ne teme. Da? Partea asta altă de oameni care va rezista. Tocmai pentru că avem aceste temeri. Și de-aia eu încerc să mă uit, să văd cum impactează la nivel de relații. Acolo mă uit, eu cu aia lucrez și la fel probabil lucrezi și tu, da? Vor interveni niște lucruri care vor schimba procesele organizaționale, poate, și care vor modifica felul în care muncim. Poate. Sigur. Cu siguranță vor exista factori care împing în direcția asta, dar inerția de care dă dovadă umanitatea în general este foarte puternică. Probabil că asta este unul dintre lucrurile care pe mine mă preocupă cel mai mult. Faptul că noi, ca și civilizație, facem un progres mult mai lent decât am putea să-l facem în baza capacităților noastre intelectuale. Pentru că avem rezistență la schimbare. Exact. Și cumva mergem pe un tipar din ăsta în care facem 1000 de pași înainte și 999 înapoi. Vreau cumva să zic că există progres, la fiecare etapă există progres, dar atât de multe reveniri, nu suficiente ca să ne întoarcă în același punct. Ne lasă un pic mai în față, dar sunt suficiente reveniri astfel încât să ne facă tot progresul foarte lent. Chestiunea legată de inerție și de ce se întâmplă ea în viața noastră de zi cu zi și în particular în organizații, e o treabă pe care probabil psihologii pot să o explice mult mai bine, din nevoia noastră de a sta în zona de confort, nevoia noastră de tipare repetabile care să ne facă viața predictibilă și în astfel să ne lase atenția să se concentreze pe lucrurile noi și nu să depunem un efort intelectual deosebit în fiecare dimineață când ne spălăm pe dinți. Deci alea devine un automatism și preferăm genul ăsta de lucruri, dar eu nu pot să le explic suficient de bine dacă tu vrei să faci asta sau cineva cu mai multă specializare în știința oamenilor poate să o facă cu mare căldură. În schimb, pentru mine, e un fenomen foarte, aș zice, chiar dureros în ultimă instanță, pentru că inerția ne previne, nu știu, abordarea unor tehnologii noi și un progres mai rapid care să ne facă viața mai simplă pe anumite chestii pe care deja le facem, ca să ne lase timp de gândire, timp de atenție pentru alte lucruri. Poate să fie pe plan emoțional, da, pentru legăturile noastre interumane de care avem nevoie, sau poate să ne lase timp de atenție pentru a ne gândi la lucruri noi, inclusiv la reglementări. Da? Deci, considerăm că adopția AI este un lucru de facto și acum ne gândim cum să o facem, la metodologia. În majoritatea cazurilor se dă câte o lege sau o ordonanță guvernamentală și după aia durează jumătate de an, un an, până când se dă metodologia de aplicare. Probabil că și aici am putea să facem la fel, să scurtăm timpul între cele două. Ăsta este motivul pentru care și parcursul meu profesional acum în ultimul an s-a schimbat radical. Am decis să nu mai îmi iau un rol operațional într-o companie, ci să lucrez în consultanță, iar subiectul pe care vreau să mă axez este cel de a ajuta organizații să treacă prin transformări. Odată să identifice faptul că se află într-un moment de transformare și să-l accepte. Și din nou, asta e o chestiune foarte dureroasă și dificilă. Nu pot face singur, eu pot aduce argumente logice, dar e nevoie de un specialist în oameni care să șoptească acele lucruri în urechea celor care trebuie să le audă
într-un fel în care pot fi receptate. Logica nu e întotdeauna calea de comunicare între oameni, nu. Și în al doilea rând, din a doua perspectivă, odată transformarea respectivă acceptată, dezvoltarea noilor paradigme după care să opereze business-ul și organizația respectivă și cum vor genera ele procese și noi obiceiuri. Deci pornim de la moduri de gândire, nu pornim de la procese. Hai că asta e delicioasă, da? Să transformă din paradigme, să mă duc către moduri de gândire și apoi să le transformă în behaviors, da? Vorbim despre partea de cultură organizațională. E nevoie să fie schimbat. Și aici EU își va băga puțin așa, va băga cu bățul printre gard, pentru că va forța, într-un fel, organizațiile să facă niște schimbări. Da, și dacă ne referim strict la subiectul AI momentan, dacă organizațiile își pun întrebarea cum am putea să folosim o astfel de tehnologie în procesele noastre actuale, este o întrebare validă, dar doar pe jumătate sau poate mai puțin eficientă. Pentru că întrebarea ar fi cum ar trebui să ne regândim procesele astfel încât folosind AI să reușim să producem mai multă valoare. Da? Asta mă duc direct la procese ca să pot după aia să construiesc în jurul lor. Corect. Da, pentru că multiple schimbări pe care le facem în formă s-ar putea să devină ineficiente și dacă nu adresează fondul, dacă nu adresează esența a ceea ce facem, din nou, iar un punct nevralgic pentru mine. Foarte multe exemple de manageri în poziții operaționale și aici mă includ și pe mine în existența mea de până acum, am fost concentrați pe execuție. Am fost concentrați pe făcut lucruri. Foarte puțin timp și foarte puțină atenție au fost dată sistemului de operare, cum spune Andrei Gheorghescu. Foarte puțină atenție este investit în subiecte strategice, care ne fac să ne gândim, să ne punem întrebarea din nou, și ar trebui să o facem în mod repetat, dacă mai producem și cum mai producem valoare. Asta e motivul pentru care majoritatea companiilor care există pe o perioadă foarte lungă de vreme ajung în declin și vor fi desființate, chiar dacă au putere economică fantastică, pentru că piața se schimbă și ele nu se reinventează, nu se adaptează noilor nevoi. Cam asta ar trebui să facă orice om dintr-o organizație din asta de business și mai ales cei din poziții de management și în mod excepțional cei din poziții de C-level, de executive, ar trebui să stea cu ochii și cu atenția foarte mult asupra strategiei și mai puțin asupra execuției, pentru că acolo sunt oportunitățile majore. Și probabil că o astfel de adopție a unei tehnologii noi sau unei noi paradigme, fac referire aici la remote work, da? Poate să fie avantajoasă în momentul în care sistemul de operare al companiei respective este regândit astfel încât să integreze munca. Dacă sistemul de operare al companiei respective este focusat pe autoritate și pe control, în momentul în care introduci componenta de remote work, deja apar o mulțime de probleme. Fie apar aberații din alea în care cineva îți instalează o aplicație să-ți urmărească mișcarea mouse-ului, să vadă dacă ești activ la calculator, fie începe să zică nu, eu nu sunt de acord cu oamenii să lucreze de acasă, să vină la birou ca să pot să-mi exercit controlul. Că asta e nevoia mea. Am observat cumva întâmplător referitor la subiectul ăsta, că din nou mi-e foarte drag și sunt foarte trist când văd că o grămadă de companii aruncă la gunoi pur și simplu experiența de 2 ani jumătate pe care am avut-o în pandemie referitor la remote work, când a fost o ocazie extraordinară de a observa niște fenomene, de a pilota niște soluții și de a accepta integrarea acestei noi forme de colaborare în viața curentă a companiei. Mă gândesc la integrarea acestei forme de remote work în companii și m-am uitat cumva la exemple care funcționează.
sunt în general companii mici, sunt în general companii într-un stadiu incipient al dezvoltării lor, în care oamenii din pozițiile de top și în general leadership team sau CEO au deschiderea necesară pentru a adopta tehnologii noi și a adopta paradigme noi și a le defini acum. Și leg asta cumva de un alt exemplu interesant pe care l-am găsit într-un articol zilele trecute. Aderența la tehnologiile noi și aderența la noile concepte de gândire este mult mai mare în cazul persoanelor cu stimă de sine mai scăzută. Și pentru că stima de sine mai scăzută face cumva pereții pe care îi avem în jurul ego-ului nostru mai permeabili și ne face să ne punem întrebări atât despre noi înșine, cât și despre ce se întâmplă în jurul nostru. Suntem mai permeabili la ideile care există în jur. În momentul în care avem o stimă de sine foarte ridicată, avem niște ziduri în jur, eu dețin dreptatea și adevărul și nu mă interesează ce se întâmplă în rest, nu voi fi permeabil la astfel de idei. Din păcate, stilul de management practicat în organizații din 70 încoace, dacă să mă refer la white collar organizations și așa, este un stil de management care promovează liderul autoritar cu încredere în sine. Exact. Și de asta, probabil, multe dintre companiile existente care au tipologia respectivă de leadership sunt rezistente la astfel de schimbări, tocmai pentru că o schimbare care ar trebui să producă fundamental ar trebui să înceapă din vârful organizației, unde există autoritatea. Și acolo există puțină permeabilitate. E foarte interesant ce zici, Marius, pentru că observ și eu lucrul ăsta cu organizațiile cu care lucrez. Există o tensiune între zona de management și oameni, presiune pe, hai, gata, ne întoarcem la birou, terminăm cu prostiile. Și, da, a funcționat, adică ți-am adus rezultate, lucrurile s-au întâmplat, am fost chiar mai productiv pe aici, pe acolo. Lasă-mă să lucrez remote, lasă-mă să fac lucrul ăsta hibrid, dar nu în termenii tăi, că se introduc acum 3 zile la birou, 2 zile acasă sau nu știu câte zile, se dau niște... Da? Lasă-mă cum vreau eu. Și atunci văd această... Cumva parcă ne întoarcem la ce a fost înainte de pandemie, încet, mai toate companiile încep să-și populeze spațiile închiriate cu greutatea bugetului. Presiunea economică. Au făcut, am auzit vorbe despre birouri modelate, reamenajate complet, tocmai pentru ca oamenii să se întoarcă și să se simtă bine, uite ce frumos este la noi. Dar dacă a funcționat până atunci, de ce? Da? Că înțeleg dorința și oamenii de HR vorbesc despre lipsa de atașament a omului față de companie, vorbesc despre lipsa de engagement între oameni, attrition-ul, care e problematic, și atunci soluția este să-i aducă. Dar știm cu toții, și Marius poate mă contrazici sau confirm, că microinteracțiunile despre care vorbim și după care alergăm noi HR-ii, sau oamenii de HR care lucrează cu oamenii, au un impact asupra relației de muncă, dar nu este chiar atât de mare pe cât ne-l imaginăm noi. Și atunci să vin la birou să mă benuclez într-un laptop nu mă ajută, să vin la birou să lucrez în echipă atunci când e nevoie să lucrez în echipă, da. Nu știu, tu ce crezi? Ne-am dus către remote work, dar tot e zona de schimbare, ceva ce ar trebui să accept. Pentru că imaginează acum că vine AI-ul, o parte din noi rezistăm, implementăm ceva, dar după care știi ce? N-a fost bun. Îl ștergem și ne întoarcem în peșteră, cum ar veni. Da, cele două sunt într-adevăr două transformări majore prin care trecem și la interval foarte scurt de timp una de alta. N-am reușit să ieșim dintr-una că am intrat în cealaltă. E interesant cum vor coexista ele și cum vor fi înțelese, dar legat de ce ziceam mai devreme, amândouă presupun o transformare a modului de gândire. Și din nou, eu predic foarte mult deschiderea asta către înțelegerea problemelor cu care ne confruntăm. Și de exemplu, în cazul remote work, pe exemplu, acel hibrid, 2 zile cu 3 zile.
Am și o analogie acolo pe care n-aș vrea să o dau în public, dar o pot spune în privat. În schimb, chestiunea este în felul următor. Este un act de compromis, în final, între nevoile angajatului și nevoile angajatorului. Act de compromis care nu s-a discutat și nu s-a negociat absolut niciodată în modul ăsta, ca și un compromis, da? Ca să găsească o soluție care să funcționeze pentru ambele părți. A fost o decizie aproape exclusiv de partea angajatorului, în care a zis, eu fac un compromis și îți las ție angajat posibilitatea să muncești 2 zile de acasă, dar 3 zile muncești de la birou cum vreau eu. Când de fapt discuția ar fi trebuit să se facă, ok, care sunt nevoile noastre ale managementului? Băi, uite, de productivitate, de exemplu, sau de control de nu știu ce fel, sau de rezultate, sau de ceva. Da? Care sunt nevoile angajatului? De flexibilitate, de petrecut mai mult timp cu familia, de scăzut timpul de commuting, de nu știu ce. Cum putem să îmbinăm lucrurile astea astfel încât să găsim o soluție? Și poate soluția nu este lucrul de acasă și lucrurile de la birou, ci este o nouă modalitate de a colabora complet nouă, pe care, by the way, ca să o legăm de subiectul anterior, probabil un engine de tipul GPT, LLM, nu va putea genera, pentru că nu are capacitatea aia de abstractizare și de inferență, astfel încât să ducă conceptul la nivelul următor. Probabil că un engine de tipul ăla ar fi venit cu soluția hibridă, dar nu cred că poate dezvolta o soluție mai complexă. Închid paranteza. Reinventarea modului de lucru astfel încât nevoile respective să fie ia beneficii din ambele părți, și din lucrul la birou, iau beneficiile de acolo ce am nevoie, iau și beneficiile lucrului de acasă. Doar că să discutăm despre asta. Și e posibil ca soluția finală să fie mult în direcția lucrului distribuit, din fiecare de unde apucă și cum apucă, existând și multiple avantaje la chestia asta, inclusiv în ceea ce privește piața muncii și talent availability. Așa, și pe de altă parte, nevoia de productivitate, nevoia de rezultate să fie regândită. Acum, din păcate, cred că odată din inerție, da, am discutat despre inerție și de ce conducerea organizațiilor, a companiilor nu ajunge să se gândească la lucrurile astea, pentru că toți sunt oameni și toți au această inerție de a sta în confortul zonei pe care o cunosc. Pe de altă parte, întrebările pe care trebuie să le pună acei oameni sunt esențiale pentru rolul și existența lor în companie. În sensul că valorile, cultura pe care e construită organizația respectivă reflectă sau nu intențiile lor în ceea ce privește implementarea regulilor de business, strategia respectivă produce valoare, și în momentul în care întrebările de genul ăsta dau răspunsuri de genul, păi noi nu avem neapărat o cultură coerentă, sau cultura aia declarată prin alea 4-5 valori puse pe perete, scrise undeva de către HR, nu este trăită în fiecare secundă de către CEO-ul companiei și de către echipa de leadership, da? Și avem de-a face cu o cultură declarativă, dar falsă. În momentul în care răspunsurile la întrebările respective referitoare la strategie vin și spun nu prea există coerență aici și uite, ce definiți voi obiective strategice, ăla de a crește, de exemplu, veniturile sau vânzările cu 20% anul următor, este un obiectiv, dar absolut non-strategic, adică e o formulă matematică pe care vrei să o aplici din dorința de a face bine, dar nu neapărat are o valoare de business în spate și nu are o valoare transformativă. Obiectivele strategice sunt transformative. Ăla poate fi un obiectiv operațional. În momentul în care răspunsurile astea dau kicks, evidențiază exact eșecul conducerii unei companii. Și atunci nimeni nu vrea să-și nu vrea să-și creeze situația neplăcută ca printr-o astfel de analiză să ajungă la concluzia că, da, băi, noi nu știm ce facem aici. Și probabil că e un fel de instinct de conservare, dar nu cred că este o decizie conștientă, ci mai degrabă este o frică atavică, așa cumva, care împiedică oamenii respectivi să ajungă să-și pună întrebări despre sistem. Scriam undeva într-un articol exact chestia asta. Este foarte ușor și să practic pe scară largă în performance management,
evaluarea omului care joacă un anume rol sau care este într-un anume post într-o companie, dar am văzut de atât de puține ori situația ca managerul respectiv să evalueze rolul, fișa postului și să vadă dacă felul în care este definită și contextul în care rolul respectiv operează este eficient sau nu, înainte de a evalua performanța unei persoane în rolul respectiv. Și mi se pare meschină cumva abordarea asta, pentru că totdeauna se duce discuția către ce este mai facil. Da? Dacă pot să arăt cu degetul către altcineva, arăt cu degetul către altcineva și nu arăt către mine. De aici intrăm într-un alt teritoriu, în nevoia managerilor și a oamenilor cu responsabilitate, leadership în general, de a se vulnerabiliza și că asta e o cale către realitate. N-aș zic către adevăr, dar către realitate. Că am un prieten cu care discutam despre apariția AI și ca un beneficiu major ar fi fost ăsta. Vine AI-ul, preia toate joburile astea de exemplu, șofer de camion care livrează marfă, da? Șofer de tir, mă duc, petrec săptămâni întregi pe drum ca să livrez marfă. Vine AI-ul, preia chestia asta, punem roboței pe tiruri și o grămadă de oameni vor rămâne fără locuri de muncă. Ce fac acei oameni? Cazul ideal ar fi, există productivitate, există lucruri care se întâmplă, există mâncare, există energie, există tot ce e nevoie, lăsați oamenii în pace, statul ne dă o alocație și noi stăm pe plajă. Ce zici de asta? Sau găsim alte lucruri mai interesante de făcut, cognitive, creative, habar n-am. Am auzit și perspective futuriste de genul ăsta în care umanitatea nu va mai fi nevoită să muncească la un moment dat, totul întâmplându-se automatizat într-o formă sau alta și atunci vom huzuri. Mi-este foarte greu să conceptualizez cum ar arăta acea lume și mai greu să încerc să-mi imaginez niște pași către acea lume. Din nou, eu nu vreau să fac vreun fel de predicții sau să încerc să analizez lucruri peste puterea mea de înțelegere și de-aia nici nu vreau să mă hazardez în a trasa astfel de scenarii. În schimb, mă mobilizez să stau cu mintea deschisă la ceea ce se întâmplă acum, ca să vedem în ce direcție se pot duce lucrurile. De exemplu, referitor la subiectul cu șoferii de camion, la care ai făcut referire mai devreme. Da, e un posibil segment de pe piața muncii care poate să fie impactat de tehnologii de automatizare, robotizare și, în final, o rețea logistică gestionată de către un engine din ăsta AI. De ce nu? Sunt multiple subiecte multiple întrebări pe care le-aș putea lega de asta. În primul rând, de ce în anul 2023 mai transportăm marfă cu formele astea atât de rudimentare de transport? În primul rând cu combustibili fosili, în al doilea rând în containere din astea mari cât un vagon și atât. De ce nu am inventat sisteme care să mute marfa mai eficient? De ce nu ne gândim la chestia asta? Dacă la momentul de față încă nu avem tehnologia care să poată să realizeze sisteme din astea care să transporte marfa eficient, poate oamenii respectivi care vor fi impactați de către o astfel de transformare sunt singurii capabili, mă refer oameni, nu mașinile, oamenii vor fi singurii capabili să gândească cum trebuie să funcționeze sistemul ăsta sau cum ar trebui upgradat sistemul respectiv. În schimb, aici începe să ne lovească într-o chestiune care deja devine sensibilă și pe care sunt un pic ezitant așa să o enunț. Faptul că avem foarte multe meserii care pot fi înlocuite de către automatizare, și nu neapărat AI, dar de către o automatizare și o automatizare inteligentă,
ne spun destul de multe despre unde vrem să operăm noi ca oameni. Nu discut despre potențialul intelectual și cognitiv al oamenilor care fac acele meserii, da? Că poate să difere radical. Dar discut despre dorința oamenilor de a opera la un anumit nivel de complexitate în lumea asta în care se află. Pentru că ce am spus mai devreme a fost în felul următor. Dacă o anumită categorie socială este impactată de o astfel de transformare, categoria respectivă, în loc să uite la jumătatea goală a paharului și zică, vai, am fost disponibilizat, ar trebui să uite cum pot eu aduce valoare în continuare în sistemul ăsta nou și cum pot să folosesc sistemul pentru a produce mai multă valoare. Din păcate, ăsta este genul de întrebare pe care și-o pun foarte puțini oameni și majoritatea gândesc în proximitatea existenței lor, în zona respectivă, în primul sau maxim al doilea nivel din piramida lui Maslow. Și atunci problema fundamentală pe care ne-o ridică adopția unui sistem care ne concurează este, fraților, shall we up the game, da? Ne ridicăm la un nivel de operare superior sau ne dăm seama că atâta putem? Și dacă îi se lansez, că m-ai întrebat despre perspective și așa, dacă îi se lansez o perspectivă distopică, așa, și da, care poate fi dezvoltată și exploatată, dacă până la dominarea completă a umanității de către AI și anihilarea completă, așa, s-ar putea să existe o etapă intermediară în care reapare sistemul de clase și s-ar putea acel sistem de clase să apară pe capacitatea omului de a opera la nivele de abstractizare diferite. Deci cine poate să opereze la nivel de abstractizare înalt va fi în clasa de sus și cine nu, clasa de jos, sau mă rog, mai multe clase în funcție de nivel. Da? Femeie de serviciu, să zicem acum, pozițiile care înseamnă femeie de serviciu sau casierii de la Oșan, da? Eu nu m-aș uita per job type, m-aș uita pe felul în care îmi fac jobul respectiv. Discutam mai de mult cu grupe de studenți referitor la meserii, cariere, succes. Și toată lumea se uita la meserii care erau foarte bine cotate în piață și care erau remunerate bine, meserii care necesitau, nu știu, calificare deosebită, da? Profesor universitar, cercetător de un anume fel, medic, avocat de prestigiu și așa mai departe. Deci erau niște meserii genul ăsta. Și încercau să-și creeze o carieră în direcția respectivă. Eu cred că se uită la lucruri dintr-o perspectivă greșită și ar putea începe de oriunde, da? De unde le se oferă oportunitatea. De fapt, combinația e așa, de unde le se oferă oportunitatea și de unde simt ei că au satisfacția cea mai mare. Da? Ca să le se potrivească cumva cu felul de a fi, cu stilul de lucru, cu abilitățile pe care le au până la momentul respectiv și așa mai departe. Și după aia intervin niște fenomene de alea. Dacă eu doar îmi fac meseria și nu sunt niciodată atent la cât de eficient sunt în meseria respectivă, cât de mare este impactul meu, pe cine influențez, cum influențez, cum arată contextul din afara meseriei mele, da? Fac contabilitatea într-o firmă, dar cum arată tot fluxul de financiar în firma respectivă, cum se produce valoare, care sursele care generează venituri și cum pot fi adaptate. Dacă mă uit un pic la context, s-ar putea să-mi pun întrebări în afara ariei în care sunt specializat și încep să lucrez în direcția respectivă. Și pot în felul ăla fie să tranziționez pe orizontală către un alt rol și rolul respectiv, nu știu, să fie mai căutat pe piața muncii sau să-mi aduc o altfel de satisfacții și să fie benefic pentru mine, sau pot să tranziționez în roluri mai complexe dintr-un rol de execuție într-un rol de supervizare și în felul ăsta din nou, să asum alte responsabilități în dinamica asta. Deci, din punctul meu de vedere, nu contează de unde pleci, contează în ce sferă acționezi. Dacă acționezi doar în sfera de doing, acolo rămâi.
Și asta se întâmplă și profesorilor universitari. Deci de asta zic, nu aș diferenția pe tip de Pe roluri. complexitatea jobului. Da. Am înțeles. Pe felul în Dar- care îți faci rolul respectiv. Și în funcție de asta și de cât de mult poți abstractiza, s-ar putea să nimerești într-o clasă sau alta. Dar oricum, partea asta de abstractizare e ceva ce este valoros. Ce e nevoie să dezvoltăm și să păstrăm. Da? Pentru că vreau să leg un pic de faptul că ai zis de eu contabil pot să mă uit, să mă duc în stânga sau în dreapta, în sus, în jos. Să leg asta puțin de AI și să te întreb, crezi că AI ne poate ajuta să învățăm? Asta o leg de subiectul meu, da? Eu sunt una dintre persoanele care ajută pe ceilalți să învețe anumite lucruri, dar poate AI să ne ajute să învățăm? La nivel de cunoștințe, eu cred că da, nu ne ducem acolo. Dacă vreau să dobândesc niște cunoștințe, poate mă ajută. Dar nu cred că trebuie să le mai dobândesc. Deci asta cred că e o paradigmă care a început să schimbe de ceva vreme, de când cu apariția internetului și apariția motoarelor de căutare pe internet, care ne pun la dispoziție informațiile instantaneu și cu un pic de exercițiu pe formulele de căutare, poți să ajungi la informația respectivă cât se poate de repede. Deci fenomenul deja există. Acum cu engine-urile astea noi, mai ales cele care sunt antrenate pe conținut la zi din internet, știi că ChatGPT-ul a avut și are în continuare limitarea că au fost antrenat pe conținut până în 2021, tocmai ca să nu fie folosit la tot felul de speculații în contextul modern. Nu face decât să agregeze informațiile respective și să le ofere într-o formă sintetizată, așa, un brief al subiectului. Nu mai trebuie să citești tu 4-5 pagini și să le pui cap la cap, să le sintetizează. Putem vorbi despre avantaje și dezavantaje aici, calitatea acelui content influențează calitatea sintezei și așa mai departe. La momentul de față nu are niciun fel de sistem de rating asupra contentului respectiv. Content pe internet apare de la oricine, inclusiv acest podcast va apărea. Dacă ChatGPT îl scanează la un moment dat după content și așa, o să scoată niște aberații cu clase sociale bazate pe capacitate intelectuală. Și o să vând asta ca și adevăr. Deci content există, poți să ajungi la el foarte, foarte facil. Și chestia asta se întâmplă de ceva vreme. Problema care se pune acum este cum folosim acel conținut și într-un mod în care este valoros. Pentru că dacă noi luăm acel conținut și îl dăm ca și lucrare la școală sau îl dăm ca și examen pentru a intra în barou sau ce s-o mai demonstrat că se poate face cu ChatGPT, n-am rezolvat nimic. Deci suntem nici măcar niște mesageri. Suntem... Tu imaginează acum că dacă tu te faci avocat cu ChatGPT, da, la examenul la barou și te faci avocat cu ChatGPT, tu în instanță trebuie să umbli cu ChatGPT după tine. Ca să faci pledoarii, ca să răspunzi la tot ce e nevoie. Bine, faci acasă studiu de caz ce mai ai tu nevoie, dar în instanță tu trebuie să ai ChatGPT-ul cu tine. Și atunci la ce mai ești folositor? Lasă ChatGPT cealaltă să facă treaba. Nu, îți două aspecte aici. Unul dintre ele este că dacă nu adaugi niciun fel de valoare peste informația pe care ChatGPT ți-o sintetizează, atunci joci un teatru și, într-adevăr, consumi niște bani de pomană și n-ar trebui să o faci, dar există posibilitatea de a aduce valoare peste o informație sintetizată, da? de către un astfel de engine. Eu cred că în acest moment partea de cunoștințe încă nu este 100% solidificată de sistemele de AI, pentru că e nevoie să știi ce să întrebi și cum să întrebi ca să obții ce ai nevoie. E nevoie de puțină cunoștință, un pic de bază de cunoștință să știi despre ce este vorba. De exemplu, eu l-am întrebat pe acest ChatGPT-4 să-mi facă un rezumat sau o prezentare a unui program cu care lucrez, Process Communication Model, ca managerii să-și dorească să adopte acest stil de comunicare în companiile lor. Da? Și a făcut-o foarte bine până la un punct în care a încurcat niște informații. Dacă nu știi teoria, dacă nu știi Process Communication Model, modelul ăsta, poți să dai mai departe informația fără niciun fel de problemă. Numai că era acolo o greșeală. Nu era ce trebuia să fie. Mm-hmm.
Da, la momentul de față, da, e recunoscut faptul ăsta că acuratețea informațiilor pe care le oferă nu este maximă. Și mai necesită niște fine-tuning, mai necesită niște antrenamente. Repet, depinde și de calitatea informației pe care a fost antrenat modelul respectiv. Deci sunt o mulțime de factori. E clar că nu te poți baza și inclusiv pe probleme de matematică se poate demonstra lipsa asta de acuratețe. Dar oricum te poți baza mai mult pe zona de cunoștințe decât ne putem baza, să zicem, pe zona de dezvoltare de abilități. Sau mergem și pe zona de mindset-uri, dacă vrei. Nu, acolo chiar cred că nu poate avea niciun fel de influență asupra noastră. Însă a ne pune informația la dispoziție și a ne ajuta în... O să insist pe ideea asta de produce valoare. Deci nu de a face lucruri. De a face lucruri care au o valoare adăugată pentru sistem. Aici e foarte important. Și dacă folosim nucleile astea într-un astfel de mod, nu poate să fie decât benefic. Mm-hmm. Ok, deci pe partea de knowledge ne bazăm mai mult pe zona de AI. Scuze-mă, vreau să mai adaug o singură chestie, dar necesită o mică paranteză. Inteligență cognitivă din asta super generală, să zicem că cineva, o persoană, poate manifesta un grad foarte înalt de inteligență cognitivă. Dacă acea inteligență cognitivă nu este hrănită cu cunoștințe, cu knowledge, este aproape inutilă, pentru că nu poți să faci o argumentație și uite, ce am încercat noi astăzi de aici este deja doar să zgâriem la suprafață subiectul ăsta al integrării unei noi tehnologii în viața noastră cotidiană. Și ne-am dat cu părerea despre niște chestii. Dar am folosit niște noțiuni pe care le cunoaștem din tehnologie, din psihologie și am încercat să construim niște argumente cu ele. Degeaba ai capacitate intelectuală dacă nu ai noțiunile respective disponibile. Și atunci, ce cred că se va întâmpla în continuare este o transformare de genul în care nu mai știi în detaliu, tu ca individ, nu mai știi în detaliu explicațiile și demonstrațiile la toate noțiunile pe care le folosești, dar rămâi cu un sumar al lor, rămâi cu niște taxonomii, rămâi cu niște definiții, chiar dacă sunt definiții foarte superficiale și în momentul în care cineva te provoacă să intri în detaliu, zici, hai să ne uităm. Pentru că știi că ce ai reținut este valid și ce vine în continuare există undeva in the web. Și dacă ai nevoie de subtilități la chestia aia, te duci mai departe. Deci, cumva, spuneai tu mai devreme că trebuie să verifici validitatea informației pe care ți-o oferă un astfel de nucleu. Da, vei putea face chestia asta, ce puțin o perioadă de timp trebuie făcută. Tind să cred că prin dezvoltările care vor exista, acest impediment va fi depășit. În schimb, pentru a putea aduce valoare peste conținutul dat de către un astfel de nucleu, trebuie să stăpânești noțiunile cu care lucrezi acolo. Și dacă nucleele astea încep să funcționeze cu noțiuni de bază și cu o mulțime de concepte din astea triviale sau obișnuite în lumea noastră, și tu vrei să dezvolți un concept nou, o formulă nouă o nouă metafizică, de exemplu, va trebui să înțelegi toate noțiunile alea ca să le poți pune cap la cap într-un astfel de sistem. Și necesită un fel de pregătire. Dar este altfel de pregătire decât cea cu care am fost obișnuiți până acum, mult mai specializată. S-ar putea să semene mai mult cu o pregătire din asta umanisto-renascentistă, așa, în care trebuia să știi din toate câte puțin, un fel de Leonardo da Vinci, da? Trebuia să știi din toate câte puțin, și din fizică, și din chimie, și din anatomie, și din mecanică, și din astea. La vremea respectivă erau puține cunoștințe în fiecare are și probabil îți permiteai să intri până la capătul ei. Dar în ziua de astăzi, lași tot ce este în spate, gen detaliu, într-un engine din ăsta de căutare care îți dă informația de care ai nevoie foarte rapid printr-un search din ăsta și tu menții la nivel conceptual și în memorie, menții conceptele astea, entitățile,
și jonglez cu ele pentru a crea lucruri noi. Ziceam un pic mai devreme de joburi și mi-am adus aminte acum când am zis de cauți și îți primești rezultatele foarte rapid. Anul ăsta am înțeles că a apărut un job nou, cel de prompt engineer. Persoană care este capabilă să scrie cerințe către ChatGPT sau similare, astfel încât să producă un anume rezultat fără prea mult timp de experimentare, fără prea multe tatonări. Deci să-l produc cât mai repede. Și am înțeles că sunt foarte puțini, bineînțeles că nu există experiență anterioară, că au apărut odată cu nucleele astea și se plătește foarte bine. Deci, un posibil job. Să intrăm așa fără prea multă experiență, doar ca să... deci prompt engineer, am înțeles. Ideea din spate este că joburi dispar, joburi apar. E o transformare. Până când nu ajungem la momentul ăla al anihilării totale, și o zic asta zâmbind, pentru că nu cred că se va întâmpla o astfel de chestiune în curând, decât dacă ne o facem noi înșine. Deci noi oamenii. Din punctul meu de vedere, avem șanse să ne distrugem mult înainte de a ne distruge altceva. AI, meteoriți. Extraterestri. Da, extraterestri. Da. Noi suntem cel mai mare pericol pentru umanitate, noi oamenii. Mie mi se pare că AI-ul vine și ne, cum ziceai tu mai devreme, ne ia din bază, din lucrurile de bază pe care e nevoie să le știm, să le învățăm, să depunem timp și efort ca să le avem cu noi, ca să putem după aia să dezvoltăm ce avem de dezvoltat. Și atunci avem AI-ul până aici, unde nu mai depunem efort și de aici încolo putem să the sky is the limit, da? Tot avem noi vorba asta. În același timp, știi, teoria evoluționistă. Evoluăm și e vorba aia că bărbații puternici creează timpuri bune, timpurile bune creează bărbați slabi creează timpuri rele și tot așa mai departe. Da? Noi acum suntem într-o epocă, din punctul meu de vedere, unde ne e bine. Ne e cam prea bine. Gradul de confort este unul ridicat, cel puțin în țările civilizate. Avem de toate. Nici nu trebuie să ne mai... Dacă, Doamne ferește, vorba ta, meteoritul, lumea civilizată moare prima. Pentru că avem o grămadă de informații, avem o grămadă de chestii de la nivelul ăsta de aici în sus, dar de aici în jos nu mai știm să facem o sarma. Scuzați. Da? Se va pierde această tradiție. Da, știu. Persoanele de față se exclud. Și în bancul ăla, poate tu. Da, mai să știi că eu știu. Da? Dar cum supraviețuiești în pădure, cum a prins focul cu lemne, care sunt chestii de bază. Nu mai avem nevoie de ele acum. La fel și cum AI-ul ne va lua această nevoie de a învăța lucruri de bază. Tabla mulțirii, de exemplu. Dacă te trebuie de câte 7 ori 9, nu știu de nu mai știi. Da? Tocmai pentru că nu mai avem nevoie să o știm. Și atunci asta uite, bine de exemplu, sau e asta rău? Mie mi-ar plăcea să am, pentru că am uitat probabil 90% din matematica sau 80% din matematica pe care am studiat-o în liceu și în facultate și știu că se poate calcula determinantul unei matrici, dar habar n-am cum, nu mai știu cum, că n-am mai făcut asta niciodată. Mi-ar plăcea să pot să cer asta la un astfel de engine să îl calculeze pentru mine. Poate nici nu e nevoie să mai știu, dar trebuie să știu că există matrici, trebuie să știu că există un determinant la fiecare și că se poate calcula și că se pot face niște operații. Deci, sincer, eu abia aștept, știi, să am un general assistant în ăsta la dispoziție. Deci, e important să știu că există sarmale. Mai departe pot să întreb eu cum se fac sarmalele și să mă descurc. Corect, și o să-ți dea cu sfeclă prăjită din alea și să zici, wow! Dar în același timp, dacă, Doamne ferește, o din asta erupție solară care ne ucide toate sistemele energetice, ne trezim în întuneric. Nu mai avem nici AI, nu mai avem nici priză, nu mai avem nici... Trebuie să ne descurcăm. Mai supraviețuim? E foarte greu. Are de... legătură neapărat cu AI-ul, are legătură cu existența, cu revoluția industrială mai degrabă decât cu AI-ul. Da, uite, nu m-am gândit niciodată la scenariile astea. Văd că sunt și multe și pe serviciile de streaming, filme post-apocaliptice. Nu prea m-am uitat la așa ceva. Să ducem mai în plan real, da? Că asta e utopie. Sincer... În plan real avem AI, dezvoltăm niște procese în interiorul organizațiilor, dezvoltăm niște comportamente, învățăm într-un anumit fel, astfel încât să ne fie folositor și la un moment dat AI-ul, nu știu, hai să zicem că descoperim că trebuie ori dat jos, adică să îi se scadă din tehnologie, ori să fie eliminat complet. Da? Și atunci trebuie să facem pasul înapoi.
Mă gândesc acum pe exemple anterioare și încerc să iau ceva din globalizare. Da, producția de textile sau de jucării sau acum și de electronice din China, da? Dacă printr-un complex de împrejurări nu mai beneficiem de produsele respective. Probabil că o să fie un pic de panică o anumită perioadă de vreme, până când reîncep procesele de producție localizate, micile ateliere, micile ceva, o să învățăm să ne cârpim hainele pe care le avem când se rup și în momentul în care o să redeschidă piața globală cu alte surse decât cea prezentă, e posibil să revenim la un fel de nouă normalitate, dacă îi zicem așa. Mie, Marius, mi se pare că am vorbit și vorbim despre partea de rezistență la schimbare, pe partea de deschis mintea și de a primi schimbarea așa cum este ea, cu plusuri și minusuri, cu atenție pe plusuri, cu atenție pe minusuri, că e vorba de AI, că e vorba de remote work, că e vorba de erupții solare, că e vorba despre orice. Până la urmă despre asta este vorba. Unu, nu poți împiedica schimbarea, că sunt eu un om care nu vrea și nu înțelege AI. Și îi se pare că e inutil. Well, ok, mai sunt încă 10 pe lângă mine. Da? Grupul acela de oameni care rezistă schimbării. E una, dar la un moment dat, dacă, cum ziceai tu, 1000 de pași înainte, 99 înapoi. Rămâne la un pas înainte, care cumva va veni, se va integra în viața noastră, cumva, cum necum. Da? Vezi mașinile de spălat vase. Să-mi iau o mașină de spălat vase. Păi eu spăl cel mai bine din lumea asta, spăl vasele. Da? O gospodină, ar zice așa. Și am avut o discuție chiar cu cineva care zice cum. Eu mi-am luat, când mi-a zis bărbatul că vrea să-mi pună în bucătăria nouă mobilată mașină de spălat vasele, m-am supărat. Cum, dar ce? Eu nu știu să spăl vasele corect? Și bine? O mașină de spălat vasele. Da? Rezistența aceasta la schimbarea tehnologiei care ne poate ajuta să facem altceva. În timp ce mașina de spălat vasele, eu pot să coc un chec sau să fac niște sarmale. Sau poți să citești filozofie. Ce vreau să zic este că, într-adevăr, filtrele noastre, în baza credințelor, valorilor, principiile pe care le avem, ne condiționează aproape toate acțiunile pe care le facem și ne condiționează și poziționarea față de schimbările din context, față de ceea ce se întâmplă în jur. Sunt ferm convins că au existat mașini de spălat vase în anii 50-60 în America, dar în momentul respectiv, cum vorbeai, identitatea femeii era foarte strâns legată de activitățile casnice și în momentul în care apare un dispozitiv de genul ăsta, nu face decât să pună în pericol acea identitate. Da? Bună sau proastă creată, doesn't matter. Pune în pericol identitatea. În schimb, după anii 90 încoace, în momentul în care mișcarea feministă a prins avânt, o astfel de transformare sau o astfel de propunere tehnologică nu face decât să susțină și să dea mai mult moment acelei inițiative, pentru că vine și eliberează pe cineva de niște constrângeri din astea sociale care au fost impuse în mod artificial până atunci. Deci cumva există și momentul potrivit. Dar exemplul este extraordinar de relevant când vorbim de adopția unei tehnologii noi. Ea probabil exista și în 1960, exista și în 1990. Poziționarea noastră ca oameni față de tehnologia respectivă era diferită din perspectiva unor credințe. Alea cred că sunt în care ne țin loc. Și deci AI vine, AI pleacă, multe alte chestii probabil ori se întâmple pe lângă noi, repet, dacă nu reușim să ne autodistrugem noi până atunci, dar problemele noastre principale rămân, atavismele dobândite în urma procesului ăsta de evoluție de care nu ne-am desprins și nu putem să ne desprindem. Mai mult de atât, ai zis mai devreme că evoluăm din perspectiva evoluției speciilor și a selecției naturale. Noi nu mai facem chestia asta. Da? Lucrurile s-au oprit în momentul în care medicina modernă au început să intervină și nu mai există o selecție a indivizilor pe baza niciunui criteriu genetic. Și bine, probabil cu excepția cazurilor super extreme care nu sunt compatibile cu viața, dar în marea majoritate a cazurilor nu mai există. Și atunci trebuie să ne adaptăm
Și această adaptare vine sub alte forme. Dacă tot avem inteligența asta, hai să începem să o folosim și dacă tot reușim, suntem probabil singurele ființe care, și la momentul de față, cred că singurele forme de inteligență, chiar și cele artificiale, care reușesc să conceptualizeze niște noțiuni abstracte. Spuneam mai devreme că câtă complexitate se ascunde în spatele întrebării este AI bun sau rău? Adică vorbim despre un concept super abstract de inteligență pe care există definiții, dar niciuna dintre ele nu e aia absolută, că mai intră în contradicție unele cu altele, mai se suprapun și așa. Deci vorbim despre inteligență, vorbim despre artificial, adică transplatarea unui concept de inteligență pe care noi l-am văzut și l-am experimentat în ființe biologice, translatarea într-un mediu artificial. Și după aia partea a doua a întrebării, de bun și rău, care vorbește despre etică. Și aici poți să dai explicații filozofice, poți să dai explicații teologice, poți să dai explicații de orice natură, numai ca să înțelegi întrebarea. Dar răspunsul, sunt ferm convins că dacă pui întrebarea asta repede, așa undeva pe stradă, oricui, va avea un răspuns. Cred că tu mi-ai spus sau altcineva, nu mai țin minte, că scopul nu este să căutăm răspunsuri, scopul este să căutăm întrebări, nu? Feluri în care să punem întrebări astfel încât să aflăm răspunsuri. Pentru că răspunsuri sunt. Avem, toți avem exact. Răspunsuri. Nu cred că ți-am spus-o eu, dar mi se pare dragă, mi se pare... O simt așa ca parte din sistemul meu, genul ăsta de întrebare, pentru că ne leagă de cealaltă treabă. Soluții avem, ce probleme sunt. Exact. Asta se întâmplă foarte des în domeniul meu de activitate și în particular în dezvoltarea de produse IT, de la, nu știu, startup-uri până la companii așezari. Hai să facem o aplicație. Hai să facem o aplicație mobilă care să, nu știu ce. Dar ce nevoie rezolvă? Cui? Care este grupul țintă? Care este valoarea adăugată a acestui proces? Din ce piață iei respectiva activitate? O creezi nouă? Hai să facem o aplicație, da. Dar știu cum, cu React și cu... Gata. E simplu să faci lucruri pentru că cu asta ne-am obișnuit. Este foarte greu să te gândești de ce. Poate te creează o nevoie și nu știi tu. Creăm o aplicație care, la un moment dat, va crea o nevoie. Da? Deci aveam nevoie să stăm să scrollăm pe social media? Mă rog, nu e asta nevoia e undeva mai deep. Probabil cu ChatGPT, care va face aplicații la un moment dat așa, pocnind în degete, s-ar putea să ne permitem să experimentăm în felul ăsta. Orice idee, oricât de trăznită, că nu mai necesită finanțarea aia de baza unui startup, știi? Câteva zeci de mii, câteva sute de mii de euro, ci să execută la costuri de $100 pe query. Și îți generează o aplicație și după aia o lansezi să vezi dacă are tracțiune sau nu, dacă există adopteri, dacă... Na. Dar până atunci, nu. Pentru că costul nu-i trivial. Nu crezi că o să fie o grămadă de zgomot? De care... Nu poți să-ți testezi aplicația ta când încă 500.000 de oameni au creat o aplicație și ei vor să-și testeze acea aplicație. Pentru că se întâmplă acum în social media. Nu mai e ce era, de exemplu, acum 10-12 ani, când impactul era mult mai mare al mesajului, un mesaj pe care îl transmiteai și voiai să, nu știu, să promovezi un eveniment, de exemplu. S-a schimbat impactul tocmai pentru că toată lumea promovează o grămadă de evenimente. Și atunci nu mai ajungi unde trebuie. Nu știi dacă evenimentul tău este unul care funcționează, e de calitate, cu posibil impact. La fel și cu aplicațiile astea create de ChatGPT. Sute de mii de aplicații create de sute de mii de oameni cu idei și cine le testează? Eu sunt convins că va apărea un sistem de selecție. La fel cum a apărut probabil și în social media. Da, post mă uit la YouTube. Facebook Mă uit la YouTube cum a evoluat din 2006, 2009, nu mai știu când a fost lansat. Și până în ziua de astăzi există conținut foarte fain și încep să înțeleg un pic care sunt motivațiile pe care le au producătorii de conținut de pe YouTube.
și cum s-a ajuns la nivelul respectiv. Sunt ferm convins că se va întâmpla același lucru cu informația din social media, se întâmplă același lucru cu informația din media în general, însemnând știri, în care oricine poate să producă știri în ziua de astăzi. Îți faci un blog, îți faci un newsletter, îți faci ceva, un podcast și începi să... Noi aici nu dăm știri, dăm păreri. Păreri, corect, nu este nicio știre aici. În schimb, și aici încep să se filtreze și e clar, de exemplu, problema asta a faptului că suntem asaltați de informații și nu știm să o gestionăm și când ne creează tot felul de probleme de alea de scrolling infinit și așa mai departe, cu fear of missing out și cu toată problematica referitoare, într-adevăr, pune mai mult stres pe noi, dar odată mecanismele de filtrare create, e clar că din acele sute de mii de aplicații și în ziua de astăzi, fără ChatGPT, există tot felul de framework-uri care îți facilitează construcția de aplicații. De exemplu, pe jocuri video, există engine-uri la Unreal, există Unity, există o grămadă de framework-uri prin care băiatul meu de 14 ani s-a apucat, a făcut un joculeț cu foarte puține tutoriale și foarte puține informații. Da? Deci se poate. Doar că va exista acea filtrare și probabil că se ridică standardele. Ceea ce din punctul meu de vedere este bine, pentru că, repet, sunt mare consumator de YouTube și am reușit să găsesc informații foarte, foarte utile acolo. Poate împărtășesc și cu noi niște lucruri interesante pe care le-ai descoperit. O să punem link-urile în descrierea episodului. Ca să concluzionăm, Marius, că stăm de vorbă de ceva vreme și probabil putem să mai stăm de vorbă încă vreo 3 ore și să explorăm și filozofic, și tehnologic, și psihologic, toate nebunile astea despre AI. Am zice așa, că AI vine și va trebui să învățăm să reacționăm. Va trebui să ne pregătim pentru ce urmează și avem partea de rezistență la schimbare, să fim atenți la rezistența la schimbare, care ea există și suntem oameni și o vom avea și pe măsură ce ne înaintăm în vârstă, pe măsură ce ne solidificăm experiența și aflăm că unele lucruri funcționează, ne va fi mai greu să schimbăm. Da? Ea există, suntem atenți la ea și ne pregătim să vedem ce putem și cum putem introduce în organizație astfel încât efectul de final să fie unul productiv. Mă uit aici la dispariția unor locuri de muncă, mă uit la apariția altor locuri de muncă, mă uit la schimbarea de procese. Se vor schimba procese în companie și e bine să o facem preventiv și nu să se întâmple cu forța, cum s-a întâmplat, de exemplu, în cazul COVID. Și mă uit și la ce feluri de gândire poate am nevoie de la oameni, apropo de inteligență, gândirea critică și ce comportamente am nevoie să apară în organizație, astfel încât să mergem către mai bine și nu către mai rău. Ai ceva de adăugat? Poate trebuia să încep cu sumarizarea asta, că lumea nu mai pierdea o oră sau cât va dura podcastul ăsta. Ai concluzionat foarte bine toate aspectele pe care le-am atins astăzi. Cu siguranță mai sunt lucruri de spus despre schimbările astea, că ăsta mie mi se pare că este o schimbare mult prea bruscă, pentru că schimbări s-au întâmplat în permanență, dar asta este bruscă și e dureroasă și e deodată. Apropo, deși am învățat din COVID, n-am învățat din COVID. Am învățat din COVID, dar totuși ne dorim să fie schimbarea încet. Și gândește-te acum la generațiile anterioare, noi avem ca model pe cine? Înțelepții bătrâni. Cum au făcut înțelepții bătrâni lucrurile? Așa trebuie să facem și noi generația următoare. Și acum avem și ne-am discutat despre asta, Marius, un clash de valori, care acum este foarte mare, tocmai pentru că bătrânii noștri nu mai au înțelepciunea de care avem noi nevoie acum, cu realitatea prezentului. Și trebuie să o descoperim noi, trebuie să vedem noi ce facem cu ea, trebuie să căutăm lucruri noi de făcut. Și e brusc, s-ar putea să fie foarte puțin conectate cu lucrurile pe care le știm deja și va trebui să descoperim alte lucruri. Cam așa o văd eu. Asta e foarte frumos. Greșeala pe care o consider eu că se întâmplă în momentul în care o generație încearcă să învețe din experiența generației anterioare este că se uită la conținut și nu la formă. De fapt, lecția pe care fiecare generație ar trebui să o... am zis formă? Fond.
Lecția pe care fiecare generație ar trebui să o învețe din experiențele anterioare este tranziția de la inteligența fluidă la inteligența cristalizată, dobândirea acelei înțelepciuni. Că, de fapt, asta e valoarea cea mai mare pe care ne-o transmit cei din generațiile anterioare. Copiii, vedeți că există niște tipare și dacă te uiți la tiparele respective, poți să tragi niște concluzii. În general, sau cel puțin așa spune teoria, oamenii manifestă și dezvoltă o inteligență fluidă în prima parte a vieților, care începe să se cristalizeze pe baza obținerii de experiență. Noi trebuie să realizăm că nu putem funcționa la nesfârșit doar cu inteligență fluidă, ci trebuie să începem să punem lucrurile cap la cap și să ne uităm la ele dintr-o perspectivă mai amplă. Asta fac bătrânii. Dacă ne uităm la aceleași lucruri la care se uitau cei din generația anterioară, da, s-ar putea să nu facem niciun fel de progres și să iasă anarhie. Dar dacă ne uităm la felul în care se întâmplă lucrurile și ce predică în final cei dinaintea noastră, atunci avem multe de învățat. De acord cu tine. Înainte să pleci, Marius, am și eu așa un rapid fire question, adică niște întrebări rapide la care să-mi răspunzi fără să te gândești. Îți dai seama că îmi cer ceva care este împotriva esenței și ființei mele. Viața, Marius, ce să-ți fac? Există și provocări în viață. Va trebui să iei pe asta așa cum este. Da? Gata? Dacă nu ești gata, nasol. Eu oricum îi dau drum. Hai să încercăm. Da? Care este cartea ta preferată sau ce carte citești acum? Uite, vezi, îți dau opțiuni. Citesc Ben Goertzel, The Hidden Pattern. Ok. Sunt fascinat de ea. O să punem și pe asta în descrierea episodului ca să poată accesa ascultători. 2. Dacă ai putea să ieși la o cafea cu oricine de pe lumea asta, real sau nereal, imaginar sau nereal, în viață sau nu, cine ar fi acea persoană? Și ce ai discutat cu acea persoană? Am zis că nu-s bun. Deci, bine că mi-ai dat opțiunea la prima. Nu știu dacă mi-am dorit vreodată să stau de vorbă cu cineva anume și să nu am posibilitatea să fac chestia asta. În schimb, îmi place să stau de vorbă cu oameni care reușesc să emită opinii care să-mi zdruncene sistemul meu actual. Ok, bun, ați auzit, oameni buni. Dacă aveți de struncinat ceva, căutați-l pe Marius. 3. Și de obicei oamenii ăștia cam și devin prieteni. Oh, nice. 3. Spune-ne despre un moment din viața ta care a contribuit în mod esențial la cine este Marius acum. Vezi că aia cu este e o etichetizare și, dacă există cuvântul ăsta, și i-aș lăsa pe alții să pună etichetele, eu povestesc doar despre ce s-a întâmplat. Și este și evenimentul cel mai recent. Este anul sabatic pe care l-am luat anul trecut. Deci un an de zile, an sabatic. Pe departe cea mai profund transformațională experiență pe care am avut-o în viață. Și poți să ne spui așa un pic cam o bucățică din ce s-a schimbat? Deci nu numai că am început să am o înțelegere mai bună asupra ființei mele ca ființă umană și a reacțiilor mele ca reacții ale unei ființe umane, dar am avut suficient timp să-mi pun întrebări referitoare la de unde vin, încotro mă duc, ce se întâmplă, care e rostul meu în această lume. Sunt niște lucruri, probabil că apar undeva în jurul vârstei de 40, ca parte din midlife crisis, nu știu, dar cumva la mine așa s-a potrivit și a fost momentul în care am aflat mult mai multe despre mine decât am aflat în toți cei 45 de ani până acum. Okay. Mulțumesc frumos! Sper că ascultătorii noștri s-au luat ce au putut ei să-și ia mai bine din discuția noastră. Am pendulat în o grămadă de subiecte care sunt impactate de aici, din punctul meu de vedere. Mulțumesc pentru discuție și sper să ne revedem cu alte ocazii și cu alte discuții din sfera organizațională, filozofică sau ce pasiuni mai ai tu. Și eu mulțumesc, Crina, cu mare drag.
Învățare bună, dragilor!